Să vedem care este mesajul lunii februarie pentru toți cei care au soarele, ascendentul și luna în Săgetător. Luna februarie este o lună foarte puternică din punct de vedere energetic, mai ales din perspectiva tranzitelor astrologice. Se schimbă în această lună atât programul mentalului colectiv, cât și programul nostru individual de viață. Evident, dacă permitem aceste lucruri și ne aliniem la o vibrație înaltă. Să vedem despre ce este vorba pentru voi în această lună dedicat și ce ne spun tranzitele, dar și energia cărților. Atenția în mod deosebit pentru voi, dragii mei, va fi îndreptată către casa a treia, către casa a patra, spațiul locativ, dar și către carieră. Vorbim aici despre arhetipul vărsătorului, unde planetele Mercur, Marte și Venus vor începe tranzitul în februarie și îl vor întâlni pe Pluto, care deja se regăsește aici încă din 21 ianuarie. Pluto este planeta care ne vorbește despre moarte și renaștere, despre transformare, regenerare. Este planeta care dizolvă tot, dar este și arhetipul care ne vorbește despre obsesie, despre control, putere și manipulare. Vărsătorul este arhetipul care vrea adevărul, căruia nu-i place compromisul. Vrea libertate și egalitate, vrea exprimarea sinelui autentic. Detașare. Minte rațională este sclipirea de geniu. Mercur, planeta intelectului, cea care ne ajută să comunicăm, să vorbim, să învățăm. Este opinia noastră formată până acum, dar care vine dintr-o experiență de viață proprie și subiectivă. Așadar, Mercur îl întâlnește în conjuncție pe Pluto și aceste lucruri pot însemna următoarele. Comunicare foarte iute. În casa a treia, care este casa planetei Mercur. Mercur guvernează acest sector din viața noastră și care ne vorbește despre familie extinsă, despre comunitatea din care fac parte, cursurile pe care le pot face, informațiile pe care le pot accesa, drumurile pe distanțe scurte, vecinii, frații, surorile, verișorii, toate aceste lucruri care se întâmplă pe lângă casă sau tranzacțiile comerciale, discuțiile pe care le pot începe, colaborările, contractele, sunt acum vizate. În acest context, poate aduce sclipire de geniu informații care circulă rapid, informații pe care le pot accesa foarte repede, informații pe care acum le pot accesa și înainte nici nu credeam că există sau habar nu aveam că există aceste lucruri. Mercur reprezintă tehnologia. Ceva trebuie să fac la nivel tehnologic, să îmi îmbunătățesc competențele. Cursuri noi în domeniu, care să mă ajute pe mine să fiu mai puternic, să dețin controlul asupra pregătirii mele profesionale, poate. Să am un control, să pot controla, spre exemplu, CV-ul atunci când merg la un interviu. Pentru alții dintre voi poate însemna momentul acela în care doriți să vă achiziționați o mașină sau să vindeți o mașină sau poate începeți cursurile de șofat, școala de șoferi. Vă puteți lua examenul sau să aveți atenție la permisul vostru auto, pentru că pot apărea lucruri la modul general valabil. Tot aici putem vorbi despre weekenduri, despre planuri care poate se amână sau despre ceva anume care înseamnă să nu mai fac niște drumuri, să nu mai fiu pe drumuri. Poate îmi schimb serviciul în această lună și pot lucra de acasă, pentru că tehnologia actuală îmi permite. Pot începe acum să comunic cu cineva din comunitatea mea sau se mută vreun vecin. Nu mai am parte de un conflict anterior. Mercur și Pluto pot aduce informații manipulatoare, bârfă, vecini invidioși. Toate aceste lucruri pot dispărea din cadrul vostru stabil de acum începând. Mai departe, următorul care îl întâlnește pe Pluto aici în Vărsător este Marte, planeta acțiunii, cea care reprezintă determinarea, voința, puterea noastră de a face lucrurile. Dar este și programul atacă și fugi, este și programul supraviețuirea Marte. Poate da dovadă și de agresivitate și de acțiuni compulsive. Pentru că Pluto este octava superioară a planetei Marte, această conjunctură s-ar putea să ajungă pentru voi să fie ca un ghimpe în coastă. Nu neapărat, însă să fiți atenți, să nu șofați cu viteză, spre exemplu, sau atenție la drumuri. Pe de altă parte, această conjuncție poate aduce determinare. În sfârșit fac acel pas important, mă mișc dintr-un loc în altul, ies din comunitatea mea, trec dincolo de comunitatea mea și merg
către oameni noi, către cursuri care mă ajută să-mi îmbunătățesc viața. Pot aduce aici aceste tranzite, discuții în familie, pe care vărsătorul spune să nu le luăm în calcul, să privim obiectiv și detașat și să aflăm adevărul, să știm cine suntem noi cu adevărat, pentru că da, este o vorbă, spune-mi lângă cine te afli ca să-ți spun cine ești. Este un fel de depășire a propriei condiții. Asta ne spun tranzitele, că putem face mai mult, putem ieși din comunitate, din sfera aceasta a asemănării cu alții și putem fi unici și originali, putem accesa o conștiință înaltă, sclipire de geniu în această lună. Mai departe, Venus, planeta care vorbește despre banii lichizi, este zeița iubirii și a frumuseții, despre stima de sine și despre iubire, despre proprietăți, intră și ea în Vărsător și face conjuncție cu Pluto. Venus și Pluto în conjuncție vorbesc despre o pasiune atât de mare încât este greu de conținut și se poate risipi și foarte repede. În cazul în care ați început să vorbiți cu cineva din comunitatea voastră sau ați întâlnit pe cineva în drumurile voastre, atenție că s-ar putea să fie de moment. Este o atracție fizică nebănuită și poate fi foarte ușor confundată această conexiune sau această simțire cu dragostea adevărată, însă nu este. Este mai mult pasiune, obsesie și control, să fiți cu băgare de seamă. Pe de altă parte, Venus și Pluto aici în Vărsător vorbesc fix despre aceste lucruri, despre eliminarea obsesiei și a controlului când vine vorba despre lucrurile pe care vreau să le fac. Vreau neapărat să cumpăr ceva pentru că îmi place, să văd ce se află în spatele acelei acțiuni compulsive, pentru că aici vorbim despre niște deprinderi comportamentale obsesiv-compulsive pe care le putem conștientiza, integra și vindeca, înlătura. În această lună pot ieși la suprafață și mă pot ajuta de toate aceste lucruri să mă eliberez de ceea ce nu-mi convine. Pluto mai înseamnă și putere, după cum spuneam, psihologie, poate începeți acum să faceți niște cursuri de dezvoltare personală care să vă ajute în profesie, în carieră sau pe voi la nivel individual. Vorbește și despre atașamente legate de bani, poate. Nu mi cumpăr niște lucruri pentru că sunt prea scumpe. De ce? Pentru că așa am învățat eu din familia mea. Fie poate cheltuiți prea mult, fie poate sunteți foarte economi, foarte calculați. Este o ușoară energie a extremelor pe care o putem echilibra în această lună și o putem balansa foarte bine. Venus este și guvernatoarea relațiilor. Atenție la relațiile pe care mi le creez sau ce relații am în comunitate. De asemenea, dacă aveți conflicte cu vecinii sau se întâmplă ceva pe acolo, în această lună vă puteți elibera de acel stres, de acea obsesie, de acele discuții, de acel mediu toxic. Tot aici în Vărsător vom avea o lună nouă în casa voastră a treia, dar care face quadratură cu Uranus din Taur. Taurul vorbește despre bani, iubire, stimă de sine, valorile mele, iar Uranus este elementul de surpriză. Este șocul, schimbarea, neprevăzutul. În quadratură cu semnul pe care îl guvernează, cu luna nouă care înseamnă intenții noi, drumuri noi, vreau ceva neapărat. Pot apărea surprize să nu obțin ceea ce îmi doresc neapărat, doar pentru că acel lucru nu-mi servește, de fapt, nu este bun pentru mine. Vreau să ajung neapărat într-o anumită destinație în weekend și am parte de impedimente. Bucurați-vă, nu trebuie să ajungeți acolo. De fapt, aveți altceva de făcut sau sunteți protejați de către divinitate. Mai poate însemna și ceva legat de bani sau nu îndrăznesc să-mi cumpăr anumite lucruri sau vreau să-mi fac planuri de o nouă achiziție, dar îmi scapă din vedere niște lucruri. Trebuie să văd imaginea de ansamblu și să fac calcule pentru viitor. Să văd în viitorul meu acea achiziție este sustenabilă, da orba. Apoi, cu toate temele făcute, pot trece la acțiune. Să nu uităm de Marte și de Pluto și de zicala graba strică treaba. Mai departe, energia se schimbă începând cu 19 februarie, când soarele intră în Pești în casa voastră a patra, urmat de Mercur pe 23, tot aici în Pești în casa voastră a patra. Peștii reprezintă arhetipul necondiționat, reprezintă fără limite și fără granițe, reprezintă iubirea necondiționată, visarea, imaginația, conexiunea cu divinitatea și acces la câmpul de informații, la conștiința supremă. Pe de altă parte, reprezintă și fantezia, iluzia, escapismul. Mercur, planeta intelectului,
ne duce către visare, dar ne duce și către o intuiție nebănuită, către clarviziune, clarvedere, un dar pe care îl avem în această lună de a anticipa, de a calcula dinainte, de a simți dinainte, de a vedea dinainte niște lucruri care se pot petrece în legătură cu casa a patra. Trecutul meu, rădăcinile mele, spațiul locativ, părinții mei, casa în care locuiesc, casa în care am locuit sau cum anume sunt eu la mine acasă. Peștii mai înseamnă și sacrificiu. Ce anume sacrific eu la mine acasă? Pești înseamnă liniște, înseamnă poezie, romantism. În această lună s-ar putea să vreți liniște, pentru că aveți activă casa a treia care vă pune mereu pe drumuri, vă ține mintea ocupată. Și puteți face un soi de terapie, puteți închide ușa casei voastre și vă puteți găsi tot ceea ce înseamnă artistic să vă bucurați de viață. Veți avea nevoie să faceți această schimbare de cadru din momentul în care intrați în casă, pentru că așa vă veți regenera. Pentru alții dintre voi poate însemna accesez acum ceea ce s-a întâmplat în trecutul meu cu părinții mei în casa mea părintească sau pe linia mea transgenerațională. Iar toate aceste informații pe mine mă vor ajuta în dezvoltarea personală sau în înțelegerea propriei mele vieți. Și mă pot reforma, mă pot regenera, mă pot schimba. Nu trebuie să sacrific nimic și nu trebuie să mă ascund atunci când viața devine grea la mine în casă. S-ar putea să doriți să nu socializați foarte mult, dar folosiți acele momente de liniște și de singurătate sau de retragere prin a crea ceva artistic, prin a studia ceva, prin iubire de sine și prin iubire necondiționată. Poate prin vindecarea copilului interior. Și nu în ultimul rând, la sfârșit de lună, pe 24, avem luna plină din Fecioară, din casa voastră a 10-a. Casa carierei, casa profesiei, numele și renumele, faima, relația cu instituțiile de stat, cu instituții mari, autoritatea din viața mea. Vorbim aici despre șeful, șefa și despre funcția mea, despre menirea mea aici pe pământ. Este cea mai vizibilă arie din harta noastră natală, personală. Fecioara este semnul meticulos și metodic. Este semnul care vrea perfecțiunea, care zăbovește foarte mult pe detalii mici și mărunte. Fecioara înseamnă modestie, dar într-o vibrație mai joasă înseamnă și critică sau exigență. Iar luna plină vine cu o concluzie, cu o finalitate sau cu posibilitatea de a repara acțiunile din ultimele 6 luni. Unde poate am lucrat de acasă și nu mi-am făcut treaba bine, spre exemplu. Sau, în sfârșit, pot ieși la pensie acum, mă pot retrage, mă pot bucura de pensia mea. Pentru alții dintre voi s-ar putea să însemne o ușoară depresie, stau prea mult în casă, singur, și uite ce bine era când aveam un serviciu, când încă nu eram pensionat. Pe alții dintre voi s-ar putea să vă deranjeze că lucrați de acasă și să vreți să ieșiți mai mult în lume. Aveți nevoie de această infuzie de energie pentru a putea funcționa. Până la urma urmei, voi sunteți semnul care explorează, sunteți în continuă mișcare, într-o continuă dorință de a face lucruri. Pentru alții dintre voi poate însemna aici schimbarea numelui și a renumelui. Poate veni cu un divorț sau poate veni cu o căsnicie, cu o căsătorie. După ce am stat foarte mult într-o relație lungă sau foarte lungă și rutina noastră deja a fost ca și când noi am fi căsătoriți, în această lună, uite că o putem face. Primiți o cerere în căsătorie sau vă hotărâți așa, unanim, într-o voce, să vă oficializați relația. Iar pentru alții dintre voi s-ar putea să însemne vreau să fac mai multe, vreau să am o funcție de conducere, vreau să avansez, să progresez, m-am săturat doar să execut. Și să fie această revoltă interioară în voi, că vreți autoritate, vreți o funcție mai mare, sau poate în sfârșit se încheie niște drumuri pe care le faceți pentru accesarea unui credit, pentru a rezolva niște chestiuni care au legătură cu taxele, impozitele pe la diverse instituții, sau vă pleacă șeful, se schimbă ceva la locul vostru de muncă. Toate aceste lucruri se pot întâmpla în această lună și sunt de bun augur pentru voi toți. Este o energie foarte bună în luna februarie pe care ar fi indicat să o folosim pentru începerea acestor noi cicluri de viață care ne ajută în viitor. Să vedem.
Energia Gemenilor. Casa a treia va fi de mare importanță pentru voi, acolo unde îl aveți pe Pluto. Ceva se schimbă sau se transformă la nivel de comunitate. Frații, surorile se căsătoresc, ceva în familia voastră extinsă se poate schimba, vecini se pot muta, toate aceste lucruri pot apărea. Pe de altă parte, este vorba despre schimbarea paradigmei. De asemenea, în tot ceea ce ține de casa a treia, modul în care învăț, ce mi s-a spus în copilărie, cât de capabil sunt, dar și de casa a patra, ceva legat de spațiul vostru locativ se poate schimba sau este important să vă creați mai multă liniște în casă pentru a vă putea regenera mai ușor, mai bine, mai repede. Aici avem energie mutabilă. Uite, vă avem pe voi Peștii, Fecioara și Gemenii. Și toate aceste semne pentru voi în această lună sunt importante. Energia Gemenilor care ne spune despre axa cunoașterii, despre tot ceea ce pot dobândi în această viață sau acum în momentul prezent, care mă ajută să capăt competențe noi pentru a manifesta un viitor mai sigur și mai stabil. Vorbim despre luna plină din Fecioară, care anunță schimbări la nivel de carieră, poate un nou loc de muncă, o nouă funcție, o nouă poziție în care voi să fiți într-o poziție de autoritate. Pe de altă parte, mai poate însemna că sunteți părinți care stau și lucrează de acasă sau că autoritatea voastră înseamnă să fiți părinte pentru copiii voștri. Spre exemplu, mamă care își crește copiii și stă doar în casă. Asta nu înseamnă că nu puteți avea parte de cursuri sau că nu puteți să faceți ceva pentru voi, dezvoltarea voastră personală la nivel de part-time. Toate aceste lucruri pot apărea de acum înainte pentru că, într-o oarecare măsură, energia o cere, nevoia o va cere. Și Jupiter, marele benefic, care se regăsește în Taur și care vă ajută să aveți parte de prosperitate, să aveți o creștere la nivel de venituri, începând cu această perioadă de timp, să spunem. Pentru alții dintre voi poate însemna, pentru că Jupiter este guvernatorul vostru, o nouă dietă, să țineți o dietă, să vă schimbați aspectul fizic. Și aceste lucruri pot fi în atenția voastră. Este înțelepciunea ancestrală din voi care în această lună poate ieși la suprafață și vă poate da un acces la informații, puteți descărca informații noi, intuiția voastră poate fi la superlativ și este doar de bine. Pentru Săgetător, să vedem, uite, după o viață în care poate n-am făcut cum am vrut, poate nu mi-a plăcut sau poate nu am manifestat potențialul meu real, cel mai înalt, pot fi autentic acum și îmi găsesc drumul, sensul, intru pe linia mea de destin. Dorințe care devin realitate, miracole, visele mele devin acum concrete, planuri încep acum, colaborări încep acum, sunt binecuvântat, mă îndrăgostesc sau ceva ce are legătură cu o dragoste de-a mea din trecut. Poate cu prima dragoste, poate reieși la suprafață sau puteți avea parte de o concluzie finală acolo. Inspirație și conexiunea cu divinitatea care vă ajută și vă ghidează pașii. Ia să vedem. Iarna. Iarna este anotimpul vostru și prin arhetipul vărsătorului este important, începând cu această lună, să învățați să vă detașați de relații, să nu trageți de nimeni care nu vrea să facă parte din viața voastră, să nu purtați o mască, să fiți eul vostru autentic atunci când aveți ceva de spus. Pentru alții dintre voi poate însemna să depășiți o fază de timiditate acută pe care o aveți și să începeți să aveți o voce și încredere în voi înșivă. Vorbim aici despre a reflecta la ceea ce am făcut până acum pentru a putea avea acces la lucruri noi. Pentru voi se încheie iarna. Deci lucruri noi încep pentru Săgetător odată cu energia lunii februarie. Ancora. Se închide un ciclu care are legătură cu stabilitatea voastră. În sfârșit,
Devin stabil, în sfârșit am o casă, în sfârșit pot avea o casă a mea, dacă asta doresc. Lucrurile devin mai stabile. Sau dacă până acum am îndurat niște lucruri și am avut o rutină care poate mi-a creat ușoare stări de depresie, începând cu luna februarie pot schimba acele lucruri. Voința să ies dintr-un ciclu destructiv, voința să o iau de la capăt, voința să mișc energia astfel încât să pot manifesta. Noroc, lucrurile să fie în avantajul meu. Ce încep acum durează, este de lungă durată, pentru că Pluto are un tranzit de 20 de ani acolo în casa voastră a treia. Ceva stabil în legătură cu relația mea de iubire. Se poate schimba ceva în relația mea de iubire, ceva ce a fost de lungă durată. Poate nu mai vreau să păstrez o relație în viața mea. Și acest lucru poate apărea aici. Și elementul de pământ, practicalitate, decizii concrete luate cu minte limpede și cu o sclipire de geniu. Îmi vin niște idei despre cum să fac lucrurile astfel încât să fiu stabil. Și este o lună în care voi veți fi foarte realiști, foarte capabili să porniți de la zero sau să construiți ceva efectiv, astfel încât să vă bucurați mai mult de viață sau să vă simțiți voi mai bine cu sufletul vostru, în pielea voastră. Să vedem. În zona de relații avem un 6 de bâte. În zona planului material 4 de cupe. În zona planului emoțional un rege de bâte. Păi uite așa la o primă privire, aici energia pentru voi spune: vreau să am parte de mai mult succes, merit mai mult, valorez mai mult. Cei de la locul de muncă nu par să se prindă de acest lucru, să înțeleagă care mi este valoarea, dar eu știu că pot și reușesc. În zona de relații aici avem acest 6 de bâte care ne aduce succes. Cineva face reverență în fața noastră și ne recunoaște. Fie ca autoritate, fie meritele, fie efortul pe care îl depunem în relațiile noastre. Succes să întâlnesc pe cineva cu care să intru într-o relație de căsătorie, inclusiv religioasă, cu care să încep să vorbesc acum și să fie parte din destinul meu, alături de care să construiesc o viață de familie. Pentru cei care sunteți în relații deja stabile, posibilitatea să vă căsătoriți, posibilitatea să vă luați o casă, posibilitatea să avansați în acea relație sau posibilitatea să vă eliberați de acea relație, pentru că aici simt o tensiune. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, este un moment în care să conștientizați practic și efectiv dacă mai aveți un drum împreună sau nu. Pentru că pare că ieșiți dintr-o perioadă de izolare în care puteți avea parte de o întâlnire tet-a-tet, față în față, în care lucrurile să se clarifice între voi, întrucât a fost un du-te vino până acum sau vreau ori nu vreau. Ceva de genul acesta. 3 de cupe, bucurie în relații, bucuria de a cunoaște pe cineva cu care sunt compatibil, bucurie în relația mea sau cu bucurie acum prin curaj să mă îndepărtez dintr-o relație unde nu mă simt apreciat. Bucuria de a sta de vorbă și de a mă elibera, de a avea parte de o concluzie, dacă m-am despărțit de cineva, dacă este bine sau nu să continui viața așa. Regele de cupe. Cei singuri cunoașteți pe cineva, puteți cunoaște pe cineva acum. Cei care sunteți în relații deja formate, puteți avea parte de iubire și în relația pe care o aveți, dar dacă doriți să vă separați de omul cu care aveți o relație stabilă și după. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, o discuție aici este foarte importantă. Pentru foarte mulți dintre voi, deși există iubire, nu există compatibilitate la nivel de rutină. Există o iubire, dar o iubire purtată în online, o iubire purtată în imaginație, la nivel concret, lucrurile nu par să fie tangibile. 9 de bâte. Experiența mea de viață de până acum îmi spune mie că relațiile trebuie să fie într-o anumită formă sau alta. Iar în această lună îmi schimb complet părerea despre cum ar trebui să fie o relație sau despre ce oameni vreau lângă mine. 7 de cupe. Un mic
ocol, poate am făcut până acum și în sfârșit intru pe traiectoria corectă, sau este acel moment de ezitare, de confuzie în care nu știu ce să fac în relație, nu știu pe cine vreau alături, dar energia lunii februarie vă va arăta, vă va ajuta să deslușiți acest mister. 2 de cupe. Să știți pe cine iubiți, alături de cine sunteți, să cunoașteți pe cineva sau să rămâneți alături de un om, dacă vă doriți acest lucru sau nu. În zona aceasta profesională, în zona planului material, nu sunteți mulțumiți de ce aveți. Vreți mai mult, vreți ca lucrurile să fie mai stabile sau v-ați săturat de rutină și vreți altceva, poate unii dintre voi. Este apatie, este plictiseală la locul de muncă sau este acea senzație că nu vă dezvoltați suficient de mult. Dacă cumva totuși locul de muncă este stabil și nu vreți să-l schimbați, căutați să vă împliniți voi această dorință și chemarea sufletului prin a face cursuri, dar pentru propria voastră dezvoltare personală, care să nu aibă legătură cu serviciul neapărat. Pentru alții dintre voi este o schimbare de carieră care va apărea acum, uite, în casa a 10-a, unde aveți luna plină, unde nu vă mai convine ce faceți sau unde vreți să fiți promovați, aveți suficientă experiență pentru a fi promovați, pentru a avea o poziție mai bună și începând cu această lună puteți mișca energia în favoarea voastră, astfel încât acele lucruri să devină concrete și palpabile pentru voi. 5 de cupe. Tare necăjiți sunteți aici, poate unii dintre voi nu sunteți mulțumiți în această lună de pensie, vreți să faceți ceva în plus, puteți să faceți chiar și voi ceva în plus în online. Nu se știe niciodată de unde sare iepurele, spune vorba. Pentru alții dintre voi este momentul să nu vă mai credeți incapabil sau să vă mulțumiți cu puțin, ci din contră să ieșiți în lume și să îndrăzniți, să cereți mai mult, să faceți mai mult. 6 de spade. Calea de a-mi schimba rutina, posibilitatea de a-mi schimba rutina, posibilitatea de a-mi schimba serviciu, care da, s-ar putea să implice o nouă calificare sau s-ar putea să implice să învăț ceva nou, dar nimic nu este imposibil, magicianul, pentru că puteți. Este o lună foarte bună pentru schimbare la nivel material, pentru accesarea unor fonduri, dacă doriți acest lucru, pentru a ieși dintr-o altercație cu autoritățile sau cu o autoritate, cu un șef, cu o șefă. Putem discuta, ne putem înțelege, sau șeful, șefa se schimbă, sau aici este o discuție pe vreo moștenire cu frații, chestii de genul acesta, sau o discuție cu vecinii. Toate aceste lucruri sunt realizabile. Puteți aici să vă descurcați și să ajungeți la o concluzie stabilă, sănătoasă. Iar în zona aceasta a relațiilor emoționale, aveți regele de bâte care spune că puteți străluci, că voi nu vă vedeți pe voi înșivă așa cum vă văd alții sau că este important în primul rând să știți voi cine sunteți, să vă dați jos acea mască de pe ochi sau acea percepție limitativă pe care o aveți despre voi înșivă. Regele de bâte vorbește despre acțiune, despre curaj pe care poate până acum nu l-ați avut, să îndrăzniți mai mult, să urcați pe scara ierarhică, spre exemplu. Faetonul vine cu progres, vă bucură ceva la nivel emoțional. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie mici provocări pe zona aceasta, cardiologie inimă. Să aveți grijă să nu vă enervați, pur și simplu, să aveți o sensibilitate acolo. Avem steaua, steaua care ne spune progres, lucruri noi încep să se vadă pentru mine. În primă fază pot apărea niște schimbări care să nu vă placă, care să vă declanșeze modul vechi de a gândi, dar care în esență vă duc pe voi către ceea ce aveți nevoie, către o linie de destin mai bună. 5 de monede, frica de bani sau frica de abandon. Mi-e teamă că nu mă descurc singur. Îndepărtați această gândire, îndepărtați aceste lucruri din mintea voastră pentru că puteți și voi să fiți și antreprenori, dar și să aveți o funcție de conducere foarte bună. Pe de altă parte aici, experimentați un sentiment de abandon, deși aveți o relație, nu știu, poate partenerii voștri călătoresc, sunt mereu pe drumuri și voi vă simțiți cumva închiși în casa voastră pentru că aveți pești aici și pești înseamnă izolare. Este o lună prin care să începeți să faceți niște lucruri, iar pe sezonul berbecului să vedeți rezultate concrete, să aveți parte de acțiuni noi, de lucruri noi, de începuturi.
Diavolul din nou. Poate vă simțiți izolați din cauza banilor, depindeți de banii cuiva sau cineva reprezintă o autoritate în fața voastră și nu ați avut un cuvânt de spus până acum. Începând cu această lună vă puteți crea ocazia să aveți o voce și un cuvânt de spus. Să contați la fel de mult. Vărsătorul spune egalitate, libertate, fraternitate. Pajul de bâte și lucrurile se mișcă, veți putea să faceți lucrurile să funcționeze în favoarea voastră și să fie mai stabil, mai egal, mai corect totul în viața voastră de acum începând. Pe de altă parte, atenție la musculatură, pe unde călcați, pe unde puneți piciorul, la tensiune arterială. Talismanele. Ce este al tău este pus deoparte. Uite, este momentul să depășesc un mod de a gândire învechit. În cazul în care stați acasă foarte mult, puteți ieși acum, puteți învăța, puteți accesa casa noua, care este casa voastră și vă puteți eleva cunoașterea, puteți face cursuri noi, vă puteți înscrie la cursuri noi. O nouă direcție se poate deschide aici pentru voi, o nouă pregătire, o nouă calificare. În casa a patra este important să vă relaxați. Vedeți, în momentul în care intrați la voi în casă, dacă a fost ceartă și discuție înainte, prin modalitatea voastră inedită de a face lucrurile, vorba dulce, multa dulce. Sau, pe de altă parte, este doar o iluzie că aveți parte de o relație stabilă, care funcționează, s-ar putea. Să nu vedeți cu claritate ceea ce se întâmplă sau unii dintre voi să vreți să ieșiți, să evadați, să vă urmați un vis. Poate relația pe care o aveți sau viața voastră a fost de așa natură construită încât nu v-ați atins potențialul și puteți începe să o faceți. Aici vorbim despre artă sau despre vibrație. Suntem ceea ce credem că suntem. Capul sus și mult curaj să vă atingeți potențialul și să vă descoperiți pentru că puteți. Uite, pot să mă descoper pe mine, pot mai mult decât ceea ce fac deja. O călătorie care poate începe și are legătură cu casa voastră. Se întâmplă ceva la voi în casă sau cu casa voastră sau vă puteți lua o casă sau să începeți să ieșiți mai mult din casă. Poate însemna și că vă mutați de acasă pentru unii dintre voi. O călătorie nouă, să începeți realmente să respirați aer proaspăt, să faceți lucruri noi. Luna februarie vine cu lucruri noi pentru voi. Aici avem înaltul preot. Stabilitate, foarte multă stabilitate. Uite, drumuri pe care le fac acum, învăț lucruri noi care îmi oferă mie o stabilitate și la nivel financiar și emoțional mă simt bine și împlinit personal, dar și profesional. Și toate acestea se fac de către voi. Voi aveți puterea să remediați ce nu funcționează și veți avea o voce, veți conta. Vărsătorul, vedeți toate acele lucruri. Atenție de asemenea la șofat sau dacă vreți să vă luați permisul auto, o puteți face. Uite, chiar și o mașină nouă și o bucurie. Puteți să faceți aceste lucruri. Ceva legat de dietă, exact cum am spus, în această lună poate apărea în sfera voastră de interes sau este important pentru sănătatea voastră să aveți grijă la alimentație. Clar, unii dintre voi vă veți gândi la sănătatea voastră, la cum faceți lucrurile în mod normal. A venit timpul să vă folosiți asul din mânecă sau să luați o hotărâre decisivă într-o oarecare privință. Uite, care vă bucură, care vă duce către vindecare și către linia voastră de destin. Înaintați, progres, dar este o decizie a voastră personală. Aici ceva se poate repara și să nu renunțați la planurile pe care le aveți și la visurile voastre. Și aici avem inițiala N. De la nord, pământ, stabilitate, ceva concret. De la nou, noutate. Sau pur și simplu inițiala N, care înseamnă mă trezesc din visare și încep să funcționez în parametrii mei normali, devin magician în această lună. Vă mulțumesc tuturor!